Drama e că nu, le vezi, le iubești, ți-e drag de ele și după aia jup câte una. Anul ăsta mi-a omorât o ambițelă. La 3-400 de kilograme. Deci paguba nu pot eu stima așa. Dacă mai am cu el la târg, era la 3-4 mii. De lei? Da. Sau poate mai bine. Uite, de când o vin dumnealui, eu pot obita animale. Când nu-i termine pe lui, vin pe noi. Suntem trei persoane. Vin pe noi, nu mai poți ieși din casă. Unii la cine strigi? Ce facem? Rămân urși și pe noi murim. 8 vaci în timp de o săptămână și vreo 2 zile. Deci nu durează o zi, două și atacurile ursului sunt frecvente. Omoară chiar și 2 vaci într-o noapte. Nu este un singur urs, ci sunt 3 pe care i-am filmat pe cameră. S-ar putea să fie și mai mulți. Deci nu mai știm ce să facem din cauza ursului. Sunt primarul comunei Întregalte, suntem în satul Popești, unul dintre cele 11 sate componente. Suntem aici la o intervenție cauzată de un urs. Avem un domn care, prin serviciu de 112, a anunțat, s-a constituit o comisie de intervenție formată din reprezentanții administrației locale, partea de jandarmerie și poliție. Avem alături de noi chiar și reprezentanța ITRSV-ului din fondul de vânătoare. Pe parcursul, cel puțin în ultima lună, la același fermier pe care îl avem pe raza comunei, domnul Dan Mihai, ursul, care se găsește aici la noi, a atacat peste 8 vite, 8 care au fost identificate, dumnealui găsindu-se deja la a patra solicitare care o face către autoritatea noastră pentru despăgubire de pagube produse de animale sălbatice, în cazul nostru urs. Sunt urși pe ce pizonă mulți? Dumnealui chiar ne-a spus că există și-a pus câteva camere și a identificat 3 urși în partea aceasta de zonă în satul Popești. Să știți că degradarea munților și plecatul oamenilor din vârf de munte se datorează și ursului. Să știți că paguba e financiar foarte mare, dar la noi paguba sentimentală profundă și intensă, din cauza că crește în vițelul și îl vedem când se-l naște și pe urmă avem o dramă în momentul când îl vedem sfâșiat de urs. Nu vrem, cum să zic eu, nu mai avem liniște. Noi fermierii, din cauza ursului, ne punem seara în pat cu gândul ursului și ne trezim cu gândul ursului. Cât de des atacă ursul aici în zonă? Păi, tot des, tot des. Doar și noaptea. Bat câinii, dar pe urs când îl simt, nu mai atre câinii. Să retragă. Deci, n-avem să ne apărăm de ei. E greu? Păi greu, cum să nu fie greu? Suntem și singuri aici pe dealuri. Dacă când erați noastră mai tânără, erau urși pe aici pe zonă? Nu, nu. Pe timpul ăsta Ceaușescu nu era. Nu era nici urși, nici lupi. Era oi, vași aici, aici durneau vașele. N-au avut treabă, nu. Și acum? Acum, uite, vin pe noi în casă. Ce să facem? Dar la parlament? Ursul l-ați văzut dumneavoastră? L-am văzut. Am văzut de luni trăznit, acolo în partea aia. Și cum era? E de la furnicare. Mare, mare, cam așa nu e, dar e furnicare. Dar ăsta e carnavos, se vine la Mihai. Ăsta e de la carnavos. Ăla de furnice, ăla când te aude se duce, dar ăsta vine. Nu, ce să facem? Dumnezeu ne dă și ne mai și ia câteodată, dacă e nevoie să ne... Cât de mare pagubă face un animal sălbatic în zonă? În anul acesta personal, cel puțin la domnul acesta, este la al patrulea dosar. Am avut 7, pentru 7 bovine a avut până acum despăgubirile. Astăzi, în cursul zilei de astăzi, ne-a anunțat încă pentru 2 bovine. Am avut un alt fermier tot în luna aceasta, care și-a făcut dosarul de atac în cazul acela de lup. Iar anul trecut, tot dumnealui a avut pagubă de urs, cauzată de urs pentru specia bovină. Oamenii au fost atacați? Nu, Doamne ferește. Așa, aproximativ o sumă de bani, cam cât ați pierdut până acum dumneavoastră în 3-4 zile de când au... Păi vă dau un exemplu. Dacă mi-a omorât 8 capete de vaci, numai mie, cât și la ars fermier din zona asta, deci 8 vaci, toate erau gestante,
Gândiți-vă că el nu omoră o singură vacă, mai omoră și fătul din ea. Păi dacă o vacă e undeva la 6-7 mii de lei, vă dați seama, faceți dumneavoastră un calcul. Problema e alta. Ne omoară, le mâncă de vii, dar nu mai putem să ne desfășurăm activitatea.